Mă gândesc la o rubrică pe viitor, o să-i spunem, când vine Robert Tudor? Vinerea. E, asta o să fie lunea, să începem bine săptămâna, cu Mistrețul Magician. Așa m-am gândit să-i dăm nume. Vreau să-l văd cum... Da, că văd multe asemănări, multe, foarte multe. Până revenim la momentele de magie, hai să ne mai jucăm un pic la prețul cel bun. Astăzi jucăm pentru mult râvnitul shorts de la Șef la Cuțite. Ne-l prezintă Ramona, asistenta mea, doar pentru astea două minute, că în rest nu e asistenta mea. În rest ce sunt? Zi lucruri frumoase despre shorts, e foarte fain. Shorts-ul este perfect atunci când vrei să gătești. Nu te murdărești pe haine sau pe piele, depinde cum îți place să gătești. Păi eu dacă intru în bucătărie, nu sunt prea acoperită. Mie mi-este suficient acest shorts. Bine că la urechi te-ai ars azi dimineață cu drutul. M-am ars, da. Dar la bucătărie nu te arzi gătind de goală. Păi nu. Andrei Cristian este din București și s-a înscris pe pagina de Facebook. Hai să vedem dacă îl putem ajuta să facă rost de shorts. Bună dimineața! Bună dimineața! Andrei sau Cristian? Andrei. Bine, Andrei. Câți ani ai? 26. Te întrebam pe Facebook dacă vreodată te-a surprins un preț. Ce ne-ai zis? Știu că am fost odată într-o vacanță prin Anglia și am văzut într-o vitrină o sticluță cu o esență de parfum și a fost ceva de genul 3.000 de lire sau... în jurul a 3.000 de lire și mi s-a părut ceva super wow. Ok, a fost transpirația vreunui artist de la ei ceva. 3.000 de lire? Da, nu știu, posibil, posibil. Ok, ok. Bun, știți că de luna viitoare scoatem întrebarea asta tâmpită de pe Facebook. Vă veți înscrie doar cu factura la curent sau la gaze, pentru că va fi de departe cel mai surprinzător preț pe care l-ați văzut. Bun, Andrei, datoria mea este să te ajut să câștigi mult râvnitul shorts de la Șef la Cuțite. Este între cele mai cerute produse de la noi și trebuie să nimerim împreună prețul cel bun pentru shorts. Gătești măcar așa, hobby? Da, din când în când, da. Am înțeles. Atunci te va ajuta în bucătărie. Avem 5 prețuri posibile și 4 întrebări ajutătoare. Hai să vedem ce zice roata noastră pentru început. Roata ajutătoare. Ei, ce viteză am dat. Bă, ți-a venit forța în brațe, Ramona. Da, da, am prins curaj. Întrebarea ajutătoare, cu numărul 1. Cu ce te ocupi, Andrei? Sunt inginer. Am înțeles, avem tot mai mare nevoie de voi din nou, să știi, după ce o perioadă n-ați fost la modă. Nu te ajută cu nimic facultatea de-ai terminat-o, pentru că trebuie să ne spui în 5 secunde 3 legume pe care le poți pune la murat. Castraveți, gogoșari, conopidă. Perfect! Și acum poți să elimin un preț? Te rog să elimin un preț care nu e prețul cel bun. 375 de lei nu este prețul cel bun. Mergem mai departe, dăm de rată, fâr. Ce faci astăzi, Andrei? Lucrez, din păcate. Păi, din păcate, dar ieri ce ai făcut? Ieri am avut un curs de instructor indoor cycling și a fost foarte solicitant. Și azi ai venit obosit, gata. Da. E bine, e bine. Deci ești fit, Andrei? Mai mult sau mai puțin. Încep acum, încet, încet. Ai 5 secunde să ne spui 3 obiecte care te pot feri de ploaie. Pelerină, umbrelă și o prelată, nu știu. Punga de gunoi, mă gândeam eu. Da, un sac de gunoi, corect. Mergem mai departe, mai avem doar 2 întrebări ajutătoare, din deci păcate. Deci nu eliminăm, da? Nu eliminăm pe nimeni, dă-i, pe nimeni. Ok. Nimic. Hai, concentrează-te, Andrei. Bun, avem și întârzierea de la telefon, îți mai dăm noi o secundă, două. Dar, următoarea întrebare ajutătoare... Nu e măsurită că noi nu le știm, adică oricum le-a pus Aurică, Sfântul Aurică. Atenție mare, a treia întrebare ajutătoare, Andrei. În 5 secunde, spune-ne 2 mijloace de transport care pot avea roțile din fier. Tramvai și tren. Bun! În sfârșit. Ce-mi place când elimin cât un preț. Da.
300 de lei nu este prețul cel bun. 300 de lei nu e prețul cel bun. Mai avem 3 posibile numere și o singură roată. Întrebare. Una singură mai avem? Da. Oh. Haide că vedem. Mergem pe intuiție cu Andrei. Hai să vedem ce zice roata. Iată. Aici eu trebuie să bag cuvinte ca un bun prezentator, doar că sunt atât de obosit încât nu pot fi un bun prezentator. Sunt un prezentator mediocru care nu are cuvinte. Ai 5 secunde să ne spui, Andrei. Trei personaje de desen animat care au coadă. Tom, Jerry și Donald. Bun! Donald are mică, da. Bun. E totuși acolo. E acolo, bineînțeles. Al naibii are geacă tot timpul pe el sau tricou, dar în fundul gol aici, merge. Aici, ca să ne vedem. 86 de lei nu este, prețul cel bun. Bun, ne-au rămas două prețuri posibil bune. Astăzi, dacă îl nimerești pe cel bun, câștigi șorțul de la Șef la cuțite. Hai să vedem care sunt cele două prețuri posibile. 249 sau 149 de lei. Andrei, cât crezi că face șorțul? 149, cred. Hai să vedem, Ramona. Avem plicul ascuns în buzunar. Doamnelor și domnilor, prețul cel bun, 149 de lei. Yay! Uhu! Acum trebuie să te apuci de gătit, Andrei. Andrei, presiunea, mingea e la tine, cum ar veni. Vor veni prietenii la tine sau iubita sau soția și vor zice: bai, șorțu, ce facem? Deci, îi aștept pe toți. Mulțumesc frumos. Te salutăm, te îmbrățișăm, mulțumim tare mult. Nu uitați că acest concurs atât ne distrează pe noi, atât ne distrează pe noi, cât și promovează prețul cel bun, care se întâmplă aproape în fiecare zi la Antena 1 după amiaza, înainte de știrile serii. Să ne vedem cu bine!